Cristea, Hanganu și Moga. Antrenorii formației Dinamo, Florin Haragian și Viorel Hizo. Oaspeții, evident, între ghilimele, stadionului național în această seară, jucătorii echipei giuleștene Rapid cu Toader în poartă, în ordinea numerelor de pe tricouri, Ungureanu cu numărul 2, apoi Cârstea, capitanul echipei, numărul 3, Vameșu, numărul 4, Constantinovici, numărul 5, Bealcu, numărul 6, Țâră, numărul 7, Dumitrașcu, numărul 8, Voinea, numărul 9, Cezar Zanfir, numărul 10 și Rontea, numărul 11. Rezerve, portarul Gârjoabă, jucătorii de câmp Stanciu, Chiriță, Goanță și Caciurea. Antrenorii formației feroviare, giuleștene, sunt, după cum sunt convins că știți, Mircea Rădulescu și Marcel Pușcaș. Iată echipele aliniate la centru. În stânga jucătorii dinamoviști, echipați complet în roșu. În dreapta echipa Rapid, alb complet echipamentul. Și la centru, sub privirile arbitrului Cheregi, din nou la balon, își pregătește șutul destul de slab pe lângă poarta lui Toader. Steaua București, când Ungureanu evolua întotdeauna pe postul de, fundaș stânga. Centrare în careu pentru Gestenmaier, care reia cu capul peste poartă. Fără nicio îndoială, din rațiuni tactice, antrenorii Mircea Rădulescu și Marcel Pușcaș l-au preferat pe Ungureanu. Același Tibor Selimeș aruncă de la margine, reprimește de la Cheregi, centrare acolo unde Toader sare și reține fără probleme. Iată, l-aruncând rap Kadar, îl lansează, iată, pe Marian Pană, centrare spre Nelson, în careu cu capul! Și 1-0 pentru Dinamo! Samuel Nelson Mensah deschide scorul după cronometrul meu, minutul 12 al partidei, fază foarte frumoasă. Ganezul Nelson reluând. Să vedem cine execută, Țâră peste zid. Este încă în formare. Iată acum din nou teren. Și iată această lovitură liberă din poziție de centrare. Dumitrașcu, balonul a fost deviat din spatele unui jucător dinamovist. Totuși Selime și Dorinel Munteanu, o minge lungă. Iată, ajunge Selime și care centrează în fața porții pentru Demolari. Ocazie de gol pentru Dinamo. Și Cheregi trage pe lângă poartă. Revedeți faza, Demolari se descurcă excelent, pasează în spate, vine Cheregi, care reușește ca să viat ușor balonul, lovitură de colț în fața porții de Vierec și apără Toader, extraordinar. Mihali spre Dorinel Munteanu. Centrare spre Nelson, în careu, din nou pericol. Acum Vameșu spre Țâră. Iată încercare de trecere spectaculoasă a lui Țâră, reluare și gol! Din nou Fănel Țâră, care marchează pentru echipa sa spre deliciul galeriei Dinamo Rapid, 1-1, minutul 32.
Revedem faza, trecere foarte tehnică de balon pe lângă un adversar al lui Țâră, șut de undeva de la centru terenului. Acum Rapidul în atac. Și va fi un cartonaș galben. Nu, va fi un cartonaș roșu pentru unul dintre jucătorii rapidiști. Este vorba, cred, de Florin Constantinovici. Aș vrea studioul să încercăm să revedem această fază. Puțin banda dată înapoi, timpul cred că este necesar. Iată momentul. Deci la balon Constantinovici, care ratează șutul, cade, este momentul pe care noi nu-l vedem, într-adevăr. Se pare că Constantinovici, după Dorinel Munteanu, care va încerca să șuteze, să-și creeze o poziție de șut, combină cu Demolari. La marginea careului, Demolari, un șut înșelător, care trece însă peste poarta lui. Primește Chieregi. Munteanu, care încearcă să șuteze violent la poartă. De reținut că din minutul 37 sau 38, Rapidul se află în 10 oameni. Șut Demolari în bară! Chieregi. Șut puternic al lui Chieregi. Nu atât de puternic cât șuta lui Munteanu și balon prins în față de portar. Chieregi. Munteanu. Mihali, gol! 2-1 pentru Dinamo. Iată la cel de-al 13-lea corner, care a fost fatal Rapidului. Dinamo reușește să preia din nou conducerea pe tabela de marcaj. Gol marcat de chiar capitanul acestei formații, Gheorghe Mihali. La faza pe care o revedem, un balon respins de apărarea dinamovistă și voleu excelent, voleu violent. Atac în superioritate numerică al formației Dinamo. Dorinel Munteanu îl așteaptă pe Selime și șuta la acestuia peste bară. Suntem deja în prelungirile dictate de arbitru, l-am văzut pe Dan Petrescu controlându-și ceasul și l-ați auzit și dumneavoastră fluierând finalul acestei partide pe care ați putut-o și dumneavoastră urmări în transmisia noastră directă de aici, de pe Stadionul Național. Dinamo obține la limită victoria în fața formației Rapid cu scorul de...